Am una pensata da domenica. Mi ricordo, facciamo una fotografia, questa è la transizione. Ah sì, deci aici dacă cereți o Guarda che state sul sacca, si può scendere più. Si può scendere, può scendere. Ho capito.
Uite, sfogliatella, riccia și frola. Pe lângă rețele Santa Rosa, la Conca dei Marini, v-am spus ieri pe vapor, alaltă ieri, au umplut aluatul rămas cu o cremă cu ricota, lapte, coadă de lămâie portocală, au făcut. Spaghetti! Da? Puneți puțin de peroncino și un borcanel de anșoa. Sunt făcute în forme fie diverse. La palatele, astăzi dacă veniți și închiriați, puteți face dintr-o cameră nouă. Am văzut la porcel. Grazie. Ia uite aici la 5 euro ce obiecte. E de acolo niște colorați, la Horațiu. Pulcinel. Asta e pulcinel. Ordine la coppia 2 invece. Quando sei disponibile rimani con lui. Li devi sciacquare bene prima di mangiare perché è parecchio fresco. Sì, nel frigorifero più delle sedere Mamma, oggi
comandat portocale, tu de ce mi-ai dat lămâi? Voi immaginato, non neanche di immagine, detto come